ținut cu mătrul meu, Florin Sala. Te dau Dumnezeu să te faci. Te vezi cu mătrul meu. Și regina mea Betty. S-a terminat șmecheria la Maria, la Maria, la Maria. Zi-mă! Păi zi-mă! Zi-mă! Solo, cine cu șas? Încă nu știi care va fi următoarea amintire. Sau cine îți va fi bun prieten. Cum va fi următoarea primă întâlnire? Bună seara tuturor de la mine, Țancă Uraganul. Pentru cumătru mă, pentru papi, cel mai frumos program. O melodie number one, hitul României. Cum știe toată lumea că eu, subsemnatul Andrei Velcu, conduc România. Am și eu piesa asta pentru cumătru mă, papi. Și pentru toți colegii noștri, pentru Biju, pentru toți care sunt alături de noi. Vă iubim din toată inima!